extraordinare în viața personală sau profesională. Creat în 2011, Clubul Francofon este unul dintre cluburile de afaceri implicate activ în dezvoltarea economică a Clujului. Anul acesta, clubul a ajuns să numere 60 de membri și să se remarce prin activități care își pun amprenta atât asupra dinamicii mediului de business clujean, cât și asupra comunității clujene în sine, prin acțiuni de responsabilitate socială în care au fost angrenate companiile membre, dar și instituții publice locale. Îi avem alături de noi astăzi pe Charles Roussel, președintele Clubului Francofon de Afaceri Cluj. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Și pe Maria Mitrea, directorul executiv al Clubului Francofon de Afaceri Cluj. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Aș începe cu o întrebare care chiar mă interesează apropo de astfel de cluburi de afaceri. Cât de mult are nevoie comunitatea de astfel de cluburi de afaceri? O mare nevoie, da, în contextul în care ceea ce facem noi, de fapt, asigură o rețea de servicii, o rețea de parteneriat, o rețea chiar și de contacte, în contexte tot mai volatile. Am trecut printr-o pandemie recentă, ne confruntăm cu o inflație, ne confruntăm cu crize economice de diverse feluri. E important să ai niște resurse cumva puse deoparte, între ghilimele, o rețea de business la care poți oricând apela, mai ales că se creează un anumit nucleu în club, odată cu revederile și cu legăturile deja strânse de 10 ani de când există clubul. Așadar, aș zice că e foarte importantă și relevantă apartenența la orice formă de organizare în care sensurile comune sunt vizate. Cât de mare este comunitatea francofonă din Cluj? Acum avem peste 60 de membri în clubul nostru și în Cluj este o comunitate foarte mare de studenții francezi. Peste 3000 de studenți francezi care studiază medicina. Domnul primar, la un moment dat, într-una din întâlnirile cu comunitatea noastră, spunea că este Clujul este cel mai francofon oraș din sud-estul Europei, tocmai grație comunității de business, dar și a francezilor, cetățenilor francezi stabiliți, Charles e unul dintre ei, stabiliți la Cluj, respectiv a celor peste 3000 de studenți care în fiecare an vin și impactează într-un fel sau altul societatea noastră. În majoritate medicină, nu? Da, studiază medicină umană, medicină veterinară. Ce presupune activitatea propriu-zisă a clubului? Ce se întâmplă acolo la voi, de fapt? Se întâmplă multe lucruri diverse. Noi suntem, de fapt, un suport. Noi ne însoțim membrii în activitățile lor și suntem de fapt furnizori de diferite servicii. Ne axăm, avem 4 axe strategice după care ne ghidăm. În primul rând ar fi promovarea francofoniei și a valorilor francofoniei, a culturii franceze și a valorilor francofoniei, responsabilitatea socială și implicarea în societatea civilă, respectiv climat, profesionalizarea studiilor sau educație, să zicem așa, și schimbul între membri. Schimbul, evident, schimburi de business. Noi antrenăm comunitatea de business, nu neapărat una ce ține de cultură sau de comunitate sau viață de zi cu zi. Pentru asta există Institutul francez, unul dintre partenerii noștri. Pe noi ne interesează dezvoltarea comunității din perspectiva afacerilor. Și apropo de aceste activități ale clubului, se vorbește și în română sau în franceză? Și. Les deux. Există o singură întâlnire în care
discursurile sunt exclusiv în limba franceză la Adunarea Generală a Asociațiilor, la AGA. Da. Noi suntem o asociație ca și formă de organizare și odată pe an, când facem un bilanț al activității anterioare și prezentăm planurile pentru anul în curs, vorbim exclusiv în franceză. Dar în rest vorbim les deux, ambele limbi, pentru că francezii stabiliți în Cluj vorbesc sau învață să vorbească română. Da. Membrii români care fac parte din comunitate au deja limba franceză, o au, să zic, aproape, fie că au studiat la școală sau au fost studenți Erasmus și caută să rămână în contact cu un mediu în care se vorbește și limba franceză. Și când e nevoie, facem și traduceri la cască. Da. Cum a evoluat clubul în timp și ce a contribuit la dezvoltarea acestei comunități? S-a dezvoltat destul de mult în 10 ani. Acum 10 ani ar fi însemnat doar o întâlnire pe lună în care câte o companie pe rând să-și prezinte activitatea sau să se facă cunoscută membrilor. Ei bine, acum avem o echipă dedicată activităților, o mică echipă executivă, lucrează împreună cu un consiliu de administrație care are 6 membri și diversitatea activităților pe care le derulăm în perioada aceasta e dată de membri, de companiile care fac parte de peste 10 ani din club. Ca o mică paranteză, în mod oficial existăm de 10 ani. Da. Statutul nostru ne spune asta. În schimb, domnul consul Pascal Fenot, cel care a creat acest nucleu, a început undeva mai devreme, sub formă de întâlniri informale, dar cu scop de business, care ulterior au evoluat și s-au coagulat într-o formă juridică de existență această asociație, care, iată, oficial anul ăsta împlinește 10 ani și deci vom sărbători în septembrie. Da, așa. Da. Și de când în Cluj? Din 3 ani. De 3 ani. Pentru mine, da. Așa, și limba română învățată în acești 3 ani? Da, am învățat, dar când am venit aici. Foarte bine, îmi place că ne înțelegem bine și ne înțelegem bine în 3 ani de zile. Super! Cum ai găsit clubul când ai venit aici? Am găsit cu rețea care există aici, în comunitatea de Cluj, pentru că, da, este o rețea franceză și este o rețea de club. Este alte cluburi care funcționează aici, Cluj International Club, also, care funcționează aici, clubul german și avem toți împreună o rețea, ne întâlnim și colaborăm, da, exact. Bun. Și apropo de ce se întâmplă, care este profilul companiilor care se alătură și, până la urmă, cu ce obiective? De ce? Companiile sunt cu capital francez, capital internațional, capital românesc. Sunt membri ai clubului și alte asociații și ONG-uri sau universități. Iar companiile, ca interes, evident, au dezvoltarea. Fie că dezvoltarea prinde contur prin forma aceasta lărgirii portofoliului de clienți sau rețelei de furnizori, de ce nu, dar și o creștere din perspectiva individuală a celor care reprezintă companiile la activitățile noastre. E o plus valoare să ai o ocazie să te întâlnești, să faci un schimb de idei, de gânduri cu alți directori generali din alte domenii ale celorlalte companii membre, colegii de club, să ai ocazia să îți împărtășești din experiență sau din expertiză și să auzi la rândul tău, să te duci acasă încă o încărcătură pozitivă din perspectiva asta. Dezvoltarea pentru membri înseamnă inclusiv animarea angajaților în activitățile pe care noi le derulăm. Pentru că avem... Recent am avut o nouă ediție a unei activități de plantare, în care voluntarii au fost angajați ai companiilor membre
studenți ai universităților partenere sau profesorii din universități și iată, într-o scurtă dimineață am reușit să plantăm peste 1000 de puieți în apropierea Clujului. E un proiect de-al nostru de suflet, plantarea pădurii ce fac eu. E o metaforă, că fiind ea, de fapt, a tuturor. Așadar, dezvoltarea, ăsta e cuvântul cheie, apropo de întrebare, ce caută ei? Ce caută ei? O dezvoltare. Și până la urmă aduceți și voi valoare companiilor și ele vouă? Cu siguranță. Noi existăm pentru membrii și cu membrii deopotrivă. Și prin ei. Și prin ei. Știu că organizați o serie de întâlniri Travailler avec, bine pronunț? Așa. Cu ce se diferențiază acestea de restul acțiunilor clubului? Suntem tot mai prezenți și în social media, grație colegii noastre care se ocupă de partea aceasta și reușește să documenteze întâlnirile în care avem un focus pe câte o companie. Travailler avec înseamnă accentul sau luminile reflectoarelor cade pe câte o companie. Așa. Care ne prezintă nouă comunității, membrilor, ne prezintă activitatea, ne prezintă produse, avem ocazia să testăm, avem ocazia să, nu știu, să facem un tur de hală, dacă e vorba de producție. Cum ziceam, am reușit să dezvoltăm o comunitate și este un sentiment, chiar dacă în context de business, un sentiment de familiarizare cu activitatea, cu plus valoarea pe care o are, să zic, compania colegă, compania membră. Așa că Travailler avec înseamnă un focus pe fiecare dintre membrii, pe rând. Pe rând. Și pe lângă astea, bănuiesc că sunt multe alte activități. Cât de mult vă implicați și în alte aspecte ale comunității clujene, în afară de acest Travailler avec? Travailler avec sau, să zic, binecunoscutele întâlniri de networking în care avem ocazia și să ne revedem sau să cunoaștem oameni noi. Cum ziceam la început, apropo de axele strategice ale clubului, ne interesează mult să activăm într-o societate sănătoasă, pentru că clubul de business n-are cum să fie de succes sau lumea afacerilor n-are cum să fie prosperă într-o societate, să zic, în care lucrurile nu merg neapărat cel mai bine. Așa că noi ne-am asumat două obiective clare. Una e dedicată climatului și naturii, e, să zic, un proiect mai recent, dar încă de la început reușim să aducem o dată pe an alte asociații care n-au nicio legătură cu activitatea noastră, din domenii destul de variate, să stea față în față sau la o masă a dialogului cu companii mari care au un interes direct în dezvoltarea de programe de responsabilitate socială. Și noi avem aici un rol de facilitator și de organizator de masă rotundă. Un mediator. Un mediator, îi aducem împreună și schimbăm idei de bune practici, împrumutăm idei de la unii de la alții, apropo de companii și programe de responsabilitate, RSE, ar fi în franceză, responsabilitate socială, dar și reușim să promovăm poate asociații care n-ar avea acces la un departament de resurse umane dintr-o mare companie din zona noastră, un exemplu. Și cu această ocazie reușesc să o facă. Asta apropo de RSE. Ne interesează în mod direct și educația și mai degrabă profesionalizarea studiilor. Nu atât limba franceză, și ea este un aspect important pentru noi, cât poate reducerea distanței create între mediul de afaceri, mediul de business și lumea academică. Chiar la asta vreau să mă refer în continuare, apropo de universități, pentru că ați zis că 3.000, parcă 3.000 de studenți, nu? Da. Da.
Care e legătura cu autoritățile locale și cu universitățile clujene? Având în vedere că sunt atâți. Da, din fericire, avem o legătură strânsă cu toate universitățile din Cluj. Avem inclusiv colegi, membri din club care reușesc să participe activ în curicula academică, adică își preiau câte o oră de curs din tabela de materie a Facultății de Business, de exemplu, și predau un curs pe o temă aleasă în prealabil. Mai degrabă e o împărtășire a experienței. Suntem implicați cu Facultatea de Litere, de exemplu, în activitățile de traducere. Acolo mergem direct în zona limbii franceze și a traducerilor specializate. Bineînțeles, programele de practică pe care reușim să le intermediați cumva sau să le intermediem în companiile francofone, pentru că sunt francofone, nu neapărat franceze. Activitatea pe care noi am dedicat-o studenților e o competiție, poartă numele de Academia Inova, și care îi aduce în prim plan pe viitori angajatori. Avem așa un mic turneu în care propunem niște teme de concurs foarte nișate în zonele, să zic, domeniile alese de companii: industrie, sustenabilitate, francofonie, cultură, în funcție de profilul companiilor. Le propunem studenților să răspundă acestor apeluri de proiecte și la final sunt, evident, premiați. Deci legătura cu universitățile, cu mediul academic e una strânsă, pentru că acesta e viitorul și implicarea companiilor e vitală. E vitală. Iar autoritățile locale vă sprijină? Sunt un partener foarte de nădejde. Ne bucurăm că avem o tradiție deja noi. Unul dintre cele mai populare, nu cred că e cel mai de impact, dar e cel mai popular eveniment al nostru, e recepția care marchează Ziua Franței, în preajma zilei de 14 iulie. Pentru că suntem aproximativ 600 de oameni la acea recepție, deci e destul de popular. Atât primăria cât și Consiliul Local, deja de câțiva ani, se implică direct în sprijinirea noastră. Dar pe lângă asta, suntem un partener de dialog. La finalul acestei luni, la Cluj-Napoca va avea loc conferința Eurocities. Și noi suntem, recent am fost cu Charles la primărie și am avut o întrevedere. Vom fi direct implicați în ceea ce înseamnă poate interacțiunea cu delegațiile franceze care vor veni, cea din Nantes, cea din Dijon, pentru că e un interes direct să le facem legătura lor cu mediul de business local, pentru că interesul este, de ce nu, implantarea poate unor noi puncte de activități, puncte de business în Cluj. Și de viitoare colaborări. Exact. Deși mi-ați spus de conexiunea asta între mediul de afaceri și mediul universitar, cât de importantă considerați că este această conexiune în contextul nevoii acute de resurse umane de calitate? O vedeți esențială? Este pentru mine foarte important să menține o legătură cu domeniul universității și studenții, pentru să știe oameni ce este viața profesională. Pentru că este viața teoretică care învățăm la universități, dar e foarte important să menținem legătura ce facem în practică, în viața activă. Și este pentru că facem asta Academia Inova și alt PRI-CFA, cu elevii de liceu. Bun. Așa este. Poate în absența unui program, să zic, major, care să reducă distanța aceasta între realitate, între ce își proiectează poate elevii și studenții și ce se întâmplă cu adevărat,
mediul de business e important să facă un pas către universități, către licee, fie sub forma acestor două activități pe care le menționa Charles, fie prin interacțiunea directă cu ei, pentru că fără a le adresa direct care sunt competențele pe care le urmăresc, ce vor căuta la interviu peste un an, doi, când vor fi ce abilități vor de la... studenții în postura de candidați, n-ar avea cum să afle. Universitatea își are rolul său și bifează și se parcurge curicula și exact ceea se... Exact. În schimb, în viața de zi cu zi, așteptările sunt poate diferite și e foarte important ca mediul de business să le facă cunoscute. Și să vină în întâmpinarea studenților, exact. Și să fie o legătură foarte strânsă între ei, sunt de acord. Ce planuri de dezvoltare aveți pentru club în continuare? Eu mi-aș dori o echipă mai mare. Așa, bun, știm ce vrea Maria. Dezvoltare, da. Da, dezvoltare este cuvânt care am nevoie, dezvoltăm, căutăm noi membri și vrem să creștere comunități francofone, din Cluj. Și dacă avem o echipă și mai mare și poate și mai mulți membri, cred că următorul pas ar fi poate internaționalizarea activităților noastre, adică avem un impact regional și poate național, având una din activitățile noastre se desfășoară în parteneriat cu Camera de Comerț și Industrie din București. Poate interacțiunea cu alte rețele francofone din afara României ar fi un pas de făcut. Bun. Vă doresc să aveți parte de această dezvoltare. Mulțumim. Vă țin pumnii și vă aștept cu drag peste ceva vreme să vedem încotro ați apucat-o. Cât de mult v-ați dezvoltat, ce alte activități aveți în plus. Mulțumesc! Mulțumim și noi! Extraordinare în viața personală sau profesională. Prin care un face mai bine, iar ca persoană sau unul îi la relații prieteni prin care un face produce rezultate unul îi la dispoziție pentru a produce rezultate extraordinare în viața personală sau profesională.